Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Mă aflu pe aeroportul de la Caransebeș, un loc foarte drag mie, și astăzi o să vă explicăm și o să vă arătăm de ce costă avionul nostru aproximativ 1,5 milioane de euro. În primul rând, aeronava este constituită în proporție de 95% din compozit, fibre de carbon și fibră de sticlă. Faptul că este construit din fibră de carbon îl face foarte ușor și foarte rezistent de asemenea, exact ca mașinile de Formula 1. După cum puteți vedea, asta este forma ideală pe care trebuie să aibă o aeronavă ca să se poată deplasa foarte repede prin aer. Datorită faptului că este făcut din fibră de carbon, spre deosebire de avioanele care sunt făcute din tablă, din oțel, putem obține forme mult mai complexe, mult mai aerodinamice. Se poate observa și la capota motorului, se poate observa de asemenea și la aripi. Vedeți cât de subțire este aripa și cât de aerodinamică este. Și un lucru foarte important, în momentul în care construiești cu fibre de carbon, nu ai nevoie de șuruburi, de nituri. Puteți să vedeți și voi că avionul ăsta, spre deosebire de alte aeronave, nu are nituri. Suprafața este perfect plană, ceea ce îl face să fie foarte rapid prin aer. Într-adevăr, avem în compoziție și șuruburi, dar ele sunt puse numai acolo unde trebuie să prindă anumite elemente, cum ar fi aici la capota motorului, cum ar fi aici la conul acesta care conține elicea, sau cum ar fi aici la vârful aripii care este prins cu aceste șuruburi. Dacă vă întrebați ce este asta, asta este o montură de GoPro specială pentru aviație. Așadar, hai să vorbim despre motoare, care sunt două la număr. Avem aici un motor diesel, deci funcționează pe principiu diesel, însă ca și combustibil folosește combustibil de aviație, kerosen sau Jetta 1, cum am eu nickname-ul pe Instagram. Motorul acesta este un motor de Mercedes-Benz, are o capacitate cilindrică de 2000 de centimetri cubi, 2 litri, și consumă aproximativ 30 de litri pe oră în momentul în care este setat la 75% din putere. Motorul este răcit cu lichid, avem un motor turbo, fără filtru de particule și fără eghere, spre deosebire de cele de la mașini. Avem 4 rezervoare de combustibil, 2 pe fiecare aripă, unul aici și unul aici și similar pe aripa stângă. Un plin de combustibil costă în jur de 400 de euro, cam pe acolo. Depinde de unde alimentezi, că dacă alimentezi dintr-o țară care are prețuri mai mari la combustibil, o să fie mai mult, mai puțin, dar în jur de 400 de euro costă un plin de combustibil. Aeronava noastră este certificată să aterizeze și să decoleze atât de pe iarbă, cât și de pe asfalt. Însă nu-i place iarba, vă pot asigura de chestia asta din experiența mea proprie. Trenul de aterizare, dacă tot eram la partea asta, după cum puteți vedea, în față mai ales, aici avem două uși, pentru că trenul se escamotează, adică se retrage în burta avionului, atât roata din față, cât și cele două roți din spate. Lucru care face avionul să miște mult mai repede prin aer, pentru că nu mai sunt elemente care să opună rezistență la înaintare. Hai să vorbim acum și să vă povestesc despre uși. Înainte să încep să vă vorbesc despre uși, bănuiesc că există numeroase curiozități cu privire la cât de sus zboară avionul. În primul rând, aeronava aceasta nu este presurizată, ca un avion de linie sau ca un private jet din ăsta mai scump, dar poate să zboare la aproximativ 6600 de metri. Ca să ne urcăm, după cum puteți vedea, avem un mâner aici, punem piciorul frumos pe scărița asta și mergem așa frumos pe aripă. Opa! Alunecă, tocmai din cauza asta sunt puse inserțiile astea, care au o textură similară cu cea a șmilgerului. Așa, și acum o să trebuiască să mă întorc cu spatele la cameră, n-am ce face, și să deschid ușa. Miroase a piele, miroase extraordinar de bine înăuntru. E un miros specific unui lucru de calitate, unui lucru în care îți face plăcere să stai. Avem aici niște inserții din textil, piele, mânerul, care se murdărește cel mai repede. Ușa din spate, spre deosebire de ușa din față, are o siguranță, ca să spun așa. Mai întâi se apasă pe butonul roșu, dar trebuie apăsat până la capăt, adică e destul de dificil pentru cei care nu cunosc să deschidă ușa. Asta e foarte mișto, adică nu poate să spune nimeni avionul. Se deschide de aceeași manieră. Acum o să vă întrebați, bine, are o ușă în spate și două în față. De ce nu are două uși în spate? Motivul este foarte simplu, din considerente de rezistență a structurii. În momentul în care pui tot mai multe uși, în cazul nefericit în care aeronava se prăbușește, are mult mai multe puncte slabe, sensibile, unde poate să crape structura.
Avem aici în exterior un trim din fibră de carbon, este vizibil. Număr de locuri, avem 2 locuri în față, 3 pe rândul numărul 2 și 2 locuri în spate. Alea sunt căștile noastre, pernuța. Cam asta a fost. O să las acum pe Bogdan să vă explice și câteva chestii despre dotările interioare. Când vine vorba de detalii și de opțiuni, eu sunt omul potrivit. Ok, o să încep cu prima opțiune, care e cea mai importantă pentru avionul ăsta din motive de siguranță și întâmplător, oarecum și cea mai scumpă. Vorbim de sistemul de anti-icing. Aici la elice are gurile astea micuțe prin care se pulverizează lichidul de degivrare pe palele de la elice. Fiecare pală vine cu sistemul ei. Începe să se scurgă lichidul frumos pe elice, îl și vedem cum merge pe motor în spate în timpul zborului. Așa cumva avem și siguranța că funcționează, că avem confirmări vizuale. Mai departe avem degivrare sau anti-icing și pe aripă. Fix pe partea din față se cheamă bordul de atac al aripii. Deci toată zona asta, începând de la motor până în capăt la vârful aripii, toată zona asta din fața aripii, nu știu dacă se vede pe cameră, are niște pori microscopici. Prin porii ăștia este lichidul de degivrare. Și la fel se vede frumos pe aripă cum se scurge. Nu are efect instant, deci noi trebuie să facem treaba asta înainte să intrăm într-o zonă cu risc de îngheț. Când ne uităm pe radarul de vreme și vedem că intrăm într-o zonă cu risc de givraj, îl activăm înainte cu 5 minute și trecem fără nicio problemă. Mai mult decât atât, ce e foarte important pentru piloți, pentru mine și David cel puțin, se vedem în față. Pentru asta, norocul nostru că avem sistem aici în partea asta, care pulverizează lichid de antigivrare pe parbriz. Nu avem ștergătoare ca la mașini, dar de la vânt, de la viteză se prelinge în spate și vedem perfect afară, chiar în condiții de îngheț. Același principiu îl avem și pe partea din spate a avionului, și pe partea verticală și pe partea orizontală pentru degivrare, dar hai să vă arăt mai bine la interior, că e mai interesant, mie îmi place mai mult, plus că e frig de îngheț. Hai înăuntru. Nu vreau să zic că sunt șmecher, dar pedalele mi se mișcă la buton. Mie îmi place foarte mult să stau confortabil la manșă. Avem și o poziție care e foarte, foarte standard, în care să avem picioarele la un anumit unghi, să avem forță să apăsăm pe pedale, dar la multe avioane trebuie să tragi de manete, de cabluri pe aici. Asta e opțiunea care mi se pare cea mai confortabilă dinăuntru din avion. Altă super opțiune pe care o are avionul ăsta, cred că e a doua cea mai importantă pentru mine, e că are radar de vreme. Radarul e în fața avionului, e în bot, e așa o tăblie micuță, plată. E o opțiune de 30.000 de euro, cei mai bine investiți bani. Hai să vă arăt și cum funcționează. Pe ecranul din dreapta al avionului, dacă intrăm în meniul de radar de vreme, în timpul zborului se vede exact unde radar, cum merge stânga-dreapta și scanează în față. El merge până la o rază de 160 de mile, dacă nu mă înșel. La sol nu pot să pornesc radarul pentru că undele pe care le emite sunt foarte nocive pentru oameni. Așa că o să vă arăt în zbor, într-o zi, cum funcționează, cum se vede și cât de mult ne ajută radarul de vreme. Ce vede pilotul în față, toată ziua? Ce avem noi în față? În afară de nori și fantezii, avem 2 ecrane, unul pentru fiecare stație a pilotului, ca la mașină, ca și cum la mașină avea navigația. Doar că pe partea stângă noi vedem informații despre zbor, altitudine, viteză, setări, temperaturi în alta. Pe partea din dreapta avem ecranul de navigație. Nu poți să vezi filme pe ele, deci nu se compară cu o mașină șmecheră. Nu are touch, nu are Apple CarPlay, parcă se cheamă. Aparent a rămas în urmă cu tehnologia. Dar it is what it is. Nici măcar radio nu putem asculta de pe el. Avem 2 stații radio, nu prinde niciun post. Dar pentru treaba asta, chiar vreau să vă arăt, avem căști care au sistem de Bluetooth și putem asculta muzică de pe telefon. N-ar fi neapărat indicat când zburăm să ascultăm muzică, dar când suntem sus, suntem doar noi, nu știe nimeni ce facem. Ați venit pe partea asta. Să vă arăt acum cel mai bun prieten al meu din zbor. Este pilotul automat. Aia înseamnă că noi, după ce decolăm, la câteva secunde apăsăm pe butonul de pilot automat, merge singur avionul până aterizare, noi ascultăm radio. Nu Europa FM, ci ascultăm radio ce zice turnul de control. Și când îți cumperi un avion, dacă îți rămân bani la final, îți iei aer condiționat. Vara poate să bată vântul, poate să fie cald, temperaturi de 50 de grade, nu ne pasă. Aer condiționat frumos, setăm temperatura, gen climatronic. Îi dăm de aici on, nu merge la sol, evident că e oprit motorul.
Și dacă am pornit motorul, am rămâne fără cameră acum și fără cameraman. Când vine vorba de design și feeling, cred că Maria e cea mai potrivită să intre în acțiune. Maria? Bogdan mi-a dat ștafeta despre feeling și design. Din echipă, eu sunt reprezentata sexului frumos și pot să-mi dau cu părerea din punct de vedere estetic. În dotare standard, avionul vine alb. Avionul nostru este auriu. Opțiune de doar 30.000 de euro. După cum vă zicea și David, faptul că avionul este făcut din fibră de carbon și fibră de sticlă îi permite să aibă o formă super aerodinamică, adică o formă așa de ferină. Am intrat înăuntru pentru că este frig afară și îngheț și dârdâi și deja simt mirosul ăsta de piele nouă. Noi avem o culoare mai deschisă, dar poate fi customizată în orice altă culoare vă doriți. Ca să vedeți că tot vorbim de confort, să vedeți cât confort au piloții, scaunul lor se rabatează. Cam așa. Haideți să vă mai arăt ceva. Chestiuța asta mică de aici este un lucru extrem de important pentru un pasager. Îți poți încărca orice device. De exemplu, eu mă uit de nenumărate ori în zbor, pe Netflix, ascult muzică în căști, pentru că pot să fac split la sunetul din cască, adică sunetul care vine de la piloți, și sunetul din film sau din orice altă aplicație pe care o folosesc. Deci, porturile astea USB, porturi de încărcare, își merită toți banii pentru confortul pasagerilor. Avem și reading lights. Când nu mă uit la Netflix, mai citesc și o carte. Pe un zbor. Asul de treflă, 7 de romb, cam asta ar fi. După cum vă zicea și David, banchetele din mijloc se rabatează, iar eu pot să mă lăfăi și să stau exact ca într-o limuzină. Dar mare atenție! Tot ce-mi lipsește este un pahar de șampanie. Enormitatea asta de geam îmi permite să fac cele mai mișto poze, prind cele mai faine peisaje de sus. Am followers pe Instagram, pe TikTok să-mi pun în cap de când zbor cu avionul ăsta. Cel mai mult îmi place la avionul ăsta faptul că este mare. Mă simt ca într-un SUV. Mă protejează și mă oferă un super sentiment de siguranță. După cum puteți vedea, aeronava, vreau să zic from nose to cone, știi? De la bot la coadă. Da, bun.